Atenție pe cine angajați! Un șofer de la o firmă de transporturi din Comuna Șchei a dispărut cu marfă în valoare de 200.000 de euro. Vasile Sminoschi s-a angajat la mijlocul lunii mai la respectiva firmă. Șoferul a efectuat mai multe curse de transport de bunuri în Europa, iar la începutul lunii iulie a plecat în Germania cu o auto utilitară la care a atașat o remorcă încărcată cu aproximativ 30.000 de kilograme de sârmă de cupru și nu se mai știe nimic de el. Bărbatul a sunat la firma suceveană joi 4 iulie și a spus că are probleme cu mașina. Un alt șofer plecat în Germania a constatat dispariția acestuia cu tot cu marfă. Din Germania s-au recuperat capul tractor și remorca. Poliția Comunală Șchei a fost sesizată de un bărbat, administrator la o societate comercială, cu privire la faptul că în data de 4 iulie, în jurul orelor 13:34, șoferul pe care l-avea pe un autocamion din orașul Salcea a dispărut fără a mai cunoaște date despre acesta. În urma verificărilor efectuate, s-a constatat că șoferul este angajat la această societate din data de 16 mai 2013. În data de 18 mai, acesta a plecat în Olanda, unde a preluat o încărcătură de la Rotterdam cu o autoutilitară aparținând societății în cauză. Din acel moment, acesta a efectuat mai multe curse de transport în Europa, iar în data de 4 iulie 2013, la ora 9, a plecat cu autoutilitara, la care a atașat și o remorcă încărcată cu paliți conținând sârmă de cupru cu destinația Köln, Germania. Pe parcursul traseului, cel în cauză a efectuat mai multe opriri. După ultima oprire, ansamblul de vehicule s-a deplasat la o adresă din Germania, unde la orele 13:30, șoferul a raportat telefonic o problemă tehnică la mașină. Întrucât cel în cauză nu a mai comunicat ulterior cu dispeceratul, în data de 4 iulie, în jurul orelor 16, la adresa unde se afla ansamblul auto, s-a prezentat un reprezentant al societății, care a constatat însă faptul că atât șoferul, cât și încărcătura, respectiv marfa, lipsesc, fiind recuperat doar capul de tractor și remorca. Reprezentanții societății la care este angajat au luat legătura cu firma care îi aparținea marfa și remorca, care ar fi anunțat despre eveniment atât autoritățile din Belgia, dar și din Olanda și Germania, marfa fiind asigurată. Prejudiciul estimat este de circa 200.000 de euro.